Da, cafeaua de după, stimați prieteni, ne întâlnim și în mijlocul lunii lui Cuptor, aici pe canalul de YouTube al Unicu Bendea. Nu uitați, în fiecare miercuri avem podcast, iar lunea mai punem și noi ceva din filmările noastre multe. Cafeaua, cafeaua de după, cum avem titlul aici, a fost primită și de data asta de la voi, generoșilor. Mulțumesc pentru faptul că ați intrat și ați donat pe buymeacoffee.com/nicubendea. Mulțumesc din suflet, o guriță așa de dimineață să ne treacă mahmureala de mâine. Orice fond e binevenit, vedeți că acum, în perioada asta, se depun fel de fel de declarații de avere. Am putut afla zilele trecute că președintele Iohannis câștigă lunar aproape 150 de milioane, adică 14.900 de lei. Când îi vine poștașul, Iohannis îi dă înapoi 100 de lei ca să primească 15.000 sumă rotundă. Păi ajunge lui? Îi ajunge lui suma asta? Nu! Și-a rotunjit veniturile anul trecut pe pandemie din vânzarea de cărți. A scris două cărți, i-au crescut vânzările cu 2300%. Și a scris numai două cărți. Și în libertate. În altă ordine de idei, ci că i-au scăzut chiriile. Ia mai puțin din banii de chirii și cum are 6 case, e cam nasol. No, poate își face și dânsul un podcast. Pas cu pas cu Klaus Iohannis. Da, păi podcast. Și îl pune joia, nu miercurea, să fim la concurențe. Da, podcast, miercurea, cafea vinerea și miercurea în 14 iulie iar avem spectacol. Vi, Vlad! Să vedem! Buongiorno, cucina, Fiorentina. Atâta le-a plăcut la cei aproape, că am avut 43 cospătari cu toți, că am făcut filmarea. Atâta de mult le-a plăcut încât au zis, mai faceți, noi nu venim, plecăm la mare, dar lăsăm locuri libere pentru public următor. 14 iulie, ziua Franței, poate vine Macron, noi mergem la cucina Fiorentina că suntem ardeleni, de la 7 seara, dar nu despre asta e vorba în podcastul ăsta. Ce nu-i podcast? Ce nu-i podcast? E cafeaua de vineri. Bă, vinerea și iarba crește, dar dacă nu ai prins de dimineață o brazdă bună, salut! Cafeaua te dezmorțește puțin. Cărți, deci a scris președinte Iohannis cărți, dar cine să le mai citească? A fost acum Abacu, sesiunea extraordinară a Abacului din 2021, nu-i așa, novela la subiectul 3. Mă, nici perlele nu mai sunt cum era odată. Aveam eu o vorbă, zic, dacă s-ar exporta perlele produse de elevi la bacalaureat, am fi lider mondial la producția de perle. Mă, nici perle n-am mai avut. La moara cu noroc, ce-o zis am ei? Ce moara cu noroc, n-a fost cu noroc pentru ghiță, a fost cu, cu ghinion, sau cum, așa. Sau putea să fie novela Lăpușneanu. Cineva a scris, zice, Lăpușneanu a omorât 47 de boieri, dar mai voia să-i omore pe încă doi. Deci nici perlele nu mai sunt cum erau odată. De fapt, nu sunt perle, sunt pere. Ce perile! De aia și vicepreședintele PNL, Vrancea, nici n-a mers la bacalaureat anul ăsta. Păi are treabă cu organizarea partidului, cu organizarea concursurilor, cu organizarea că... No! E luptă mare în PNL. Vedeți că am ajuns să aruncăm castraveții, producția de castraveți. Nu-i putem vine nici în România, nici să exportăm. Am ajuns să exportăm ce? Vaccinuri. 1 milion de vaccinuri am vândut în Danemarca. Și Câțu-i tare vesel pe tema asta. Ei, exporturile bubuie. Maestre Câțu, românii sunt vaccinați în proporție de 20%. Dacă vine valul 4 în toamnă, cu ce-i vaccinezi? Cu deștu? Cu castraveți. Castraveți și porodici. Tu l-ai, Doamne, ce-i pe aici? Castraveți, da. Apropo de castraveți, parlamentarii sunt 2 luni în vacanță. 2 luni stau în vacanță parlamentare. Vlad, de ce nu ne-am făcut noi parlamentari? Tu în Senat, eu în Camera Deputaților? Suntem prea deștepți. Suntem prea deștepți, din păcate și pentru public suntem prea deștepți, că nu prea intră lumea să ne dea like-uri, dar noi credem că suntem deștepți, dar aici ne prinde prostia. Cumva încercăm să eradicăm. Da, deci parlamentarii în vacanță, castraveții, după ce au votat moțiunea aia de a rămas Câțu premier, zice, vot secret cu bile. Bă, dacă aveți bile, dacă sunteți tare în bile, tare în bile, faceți votul pe față, cum a zis doamna Șoșoacă, să se vadă pe față votul. Doamna Șoșoacă a zis-o cu sacul ăla de la morgă, era să-l bage pe Câțu și un sfert de PNL în el. Că s-a și plâns Câțu la Klaus Iohannis, zice, domnul Orban, nu mi-a luat apărarea, când a venit Șoșoacă pe mine să mă bage în sac, domnul Orban n-a scos-o afară.
ca doi copii răi. Vezi, Claus Iohannis, n-ai făcut copii la tinerețe, ți-o dat Dumnezeu doi dragi la bătrânețe. Un drojdier și un sperios. Ha! Da, doamna Șoșoacă hotărâtă. L-a mușcat de nas pe chestorul de azi. L-a prins așa de... Dar și mușca. Și baiui că doamna Șoșoacă, dacă o mușca din ceva și îi place, nu se mai oprește. S-ar putea ca dacă se continuă criza și scumpirile, dacă o să continue în halul ăsta, s-ar putea ca în toamnă să nu mai avem parlament. Nu că îl dizolvă Iohannis, că îl halește Șoșocanis. Ia, apropo de Șoșocă, de șocâți, șocâți și alte animăluțe, într-un magazin hiper Oșan din Cluj-Napoca, un șoricel vesel mânca un nou Kinder. Deci era efectiv jumate băgat într-un nou Kinder, șoricele și mânca, nu asta jucăria. Surprise! Eghirche, piții, eghirche, zumba, adică șoricelul săracul. Mă, asta surpriză vorba ta, Vlad, că acum eu mai le iau Kinder la copii. Nu pentru ciocolată, Doamne ferește, că noi desfacem ambalajul, țipăm ciocolată, o tosănim și pentru surpriză. Îți două chestii, le bagi una într-alta și arată ca nimic. Deci ai Kinder cu surpriză. Bă, da, când găsești un Kinder acasă, când găsești un șorice care dă din coadă, e altceva. O șopârlă, o cocomârlă, o proteză de vânzătoare, e altceva. Altă surpriză. Bă, oare ce animal mă mai fi intrat astăzi prin Oșan? Un pui de găină, dar să fie chiar pui. Să piu, piu, piu. Da, vedeți? Da. Nici nu trebuie să-i lipești acțibildul pe el. Poți, dacă îl prinzi. Dacă îl prinzi, doamne, zice că un jandarm a prins un hoț la mare, era un jandarm în concediu la mare și a prins un hoț care i-a furat telefonul salvamarului care salva o victimă. Repet, politicienii sunt două luni în vacanță. Spune-mi că ești cine din fost? România fără să-mi spui da. Că ești din România. Da. Deci, mă, las-o încolo, da? Deci hoții n-au odihnă nici la mare. Mai este o chestie cu un fur acum cu metoda ziarului. Da? La terasă, merge omul la terasă și ca să-ți prezinte ceva, care să-ți vândă o lanternă, nu știu ce, își lasă un ziar, apare nevinovat pe masă. Dar pe masă e și telefonul și pormoneul tău și când pleacă cu ziarul, cior de la mangle, ciricli. Vedeți? În secolul internetului la ce-s bune ziarele. Dar ce ziare mai sunt în România? Oare fură ăsta cu monitorul oficial? Că nu mai... Adevărul, ce mai sunt? Evenimentul zilei numai pe online... Cu ce fur? Cu Tribuna Economică? Cu ziarul Kaufland? Vedeți că ziarele sunt bune. Da, mă, și jandarmul era în concediu și l-a prins pe hoțul, dar și salvamarul. În timp ce salvezi o viață de om, îți lași telefonul pe... Da, la ce atea românul, știi? Până acum vedem chestii, accidente, imagini care te șochează emoțional, știi? Românul scoate telefonul și filmează accident, filmează viol, filmează... Uite, bă, acolo! Acum au trecut mai departe. Nu mai filmează în cazul altuia, dacă poate el și fură. Deci s-a dus dracului de muzica la aia să moară și capra vecinului. Să moară capra, să moară vecinul, să-i rămână telefonul. Rămâne și voi alături de noi până săptămâna viitoare, unde aici pe canal vă vom întâmpina cu alte surprize. Subscribe, like, share, spuneți lumii că noi aici scoatem perle, că avem bacul luat, nu? Tu l-ai? Deci, da. Dacă nu a avut noroc, ghinion.